Căurilor, Primăria Comunei Tașca, Consiliul Local și Centrul Cultural, vă spun bună ziua și vă doresc din suflet să petreceți o după-amiază de neuitat împreună cu invitații noștri pe care sperăm să-i apreciați. Astăzi vin să-mi plec genunchii înaintea ieslei tale. Copilaș venit din cerul, obosit de fric și cale. Venit din ceruri, obosit de fric și cale. Îmi plec inima și fața, copilaș din zare albastră. Și mă închin cu milință, călător prin lumea noastră. Și mă închin cu milință, călător prin lumea noastră. Ca și magii, nici tămâie și nici aur. Lacrimile pocăințe îmi sunt singurul tezaur. Lacrimile pocăinței îmi sunt singurul tezaur. Ți le aduc de acum înainte cu sfială și rușine. Să porți crucea pentru mine, copilaș venit din ceruri. Să porți crucea pentru mine. Se așează pe ferestrele caselor și florile bucuriei împodobesc sufletele oamenilor. Din ceruri pe scara colindului se coboară Hristos, Dumnezeu, ca să se facă om, pentru ca noi oamenii să ne facem Dumnezei ca și El. Și atunci omul înțelege de ce Dumnezeu este iubire. Și omul care înțelege că a te face asemenea cu Dumnezeu înseamnă a te face tu însuți iubire, se întreabă ce s-ar face inima de n-ar ști ce-i dragoste. Ce s-ar face inima de n-ar ști ce-i dragostea? Ar umbla pe sfânt ca un nor purtat de vânt. Ar umbla Și cântării culese din mine din satele Războieni și Cerbu, din județul Tulcea. Eu m-am născut în Războieni, acolo sunt părinții mei. Și când eram copil, colindam cu aceste minunate colinde, pe care le-am înregistrat cu Orchestra Națională Radio în 2013 și pe care astăzi am onoarea să vi le cânt cu mare drag. Vă mulțumesc că m-ați primit în casă de mine. Vă doresc cea mai prețios, ce am un suflet mai frumos, cântecul. Să-l ascultăm! acest pământ. Ziure de ziua, în mijlocul satului, ziure de ziua, în casa bogatului, ziure de ziua, bună seara. Tiempo sfânta din Crăciun, pe drumul minț cu lună, trec mași călăi cu suflet bun, aleargă împreună. Trec mași călăi cu suflet bun, aleargă împreună. Minune divine cum să nu vezi, și doruri îi frământă. Eu spre Ierusalim pornesc și cerurile cântă. Eu spre Ierusalim pornesc și cerurile cântă. Maica Sfântă iar pornește, ziua marilor să fiți, zâmurel din zâmă și linia furii sâți, zâmurel din zâmă. Maica Sfântă iar pornește, zâmurel din zâmă, la un glaj din boli sosește, zâmurel din zâmă. Boii îns la ea priveau, zâmurel din zâmă, și cu aburi ne-o încălzeau, zâmurel din zâmă. Apoi în noaptii târzâu, zâmurel din zâmă, Maica Sfântă-o nascut fiind, zâmurel din zâmă. Domnul vreau să încercați aici, de aici la dumneavoastră, văd că mulți dintre dumneavoastră l-ați recunoscut. Este un colin vechi, dar de doamna Otilia. Să Să s-a născut Iisus Hristos, să s-a născut Iisus Hristos. Deul prorocii, e pe să vii, Aleluia, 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 și dacă a venit cum îi da tina la noi, cum îi da tina la noi. Am să vă rog să cântați dacă știți piesele. Sculați gaze, nu dormiți, vremea e să vă treziți. Sculați gaze, nu dormiți, vremea e să vă treziți. Casa să vi-o aranjați, flori de măr, masa să vi-o încărcați, flori de măr. Casa să vi-o aranjați, flori de măr, masa să vi-o încărcați, flori de măr. Că vă vin colindători, noaptea pe la cântători. Că vă vin colindători, noaptea pe la cântători. Și vă aduc pe Dumnezeu flori de măr, să ne mântuie pe rău. Haideți că știți! Și vă aduc pe Dumnezeu flori de măr, să ne mântuie de rău flori de măr. Noi umblăm acolinda, de la o casă la alta. Noi umblăm acolinda, de la o casă la alta. Din seara ajunului flori de măr, până de-a Crăciunului flori de măr. Din seara ajunului flori de măr, până de-a Crăciunului flori de măr. Și la anul om venit, numai dacă niți pofti. Și la anul om venit, numai dacă niți pofti. Și mai multe omura flori de măr, un cogus dacă niți da flori de măr. Și mai multe omura flori de măr, un cogus dacă niți da flori de măr. Și colinda lui mai multă, și colinda lui mai multă, să trăiască cine ascultă, să trăiască cine ascultă. Și colinda e atâta, și colinda e atâta, cine ascultă să trăia, cine ascultă să trăia. Vă mulțumesc, văd că deja s-au împărțit colaci, sper să primești și eu la final. Și pentru ei trebuie să mulțumesc, pentru strămașe, pentru că iubita mea am uitat-o acasă, aveam și eu una, am cerut-o de împrumut, dar mă bucur că sunt și îmbrăcat aici, nu numai ospătat în comună, în viitorul oraș, să zicem așa, Îi mulțumesc, doamne primar, o salut-o. Acum este prima dată când o văd pe doamna primar, pentru că eu am stat în scenă în spate vreo 3 ore. Îi mulțumesc și lui Gheorghiță pentru că a făcut pe taximetristul și m-a adus de la Piatra Neamț. Am o grămadă de prieteni care au trebuit să le mulțumesc, pe parcurs mai mulțumesc. Și în primul rând dumneavoastră că m-ați primit și anul trecut, astă vară, mă rog, astă vară nu am trecut, foarte frumos și sperăm să devenim prieteni cu cei cu care n-am fost să devin prieteni și cu cei cu care sunt deja să legăm prietenia și mai strâns. Un corind pe care Ioan Ghiuri Pascu Dumnezeu să-l odihnească îl cânta și de la care l-am învățat. Un corind foarte frumos. Am pornit urarea, gospodari sosim, ne dezis cărarea pe care venim. Viața să vă fie floare rozmarin, numai bucurie, floare rozmarin. Poarta dați-o în lături, gospodari cinstiți, în prag de omături, cu drag ne primiți. Viața să vă fie floare rozmarin, numai bucurie, floare rozmarin. Pâinea și cu vinul stea alăturea, nu aibă suspinul loc la nimenea. Asta a vrut-a Domnul în ajunul sfânt, când trimisa Fiul nouă pe pământ. Viața să vă fie floare rozmarin, numai bucurie, floare rozmarin. Viața să vă fie floare rozmarin, numai bucurie, floare rozmarin. În lumea numelor străine mă simt și eu un străinez. Iau telefonul lângă mine și n-am ce număr să vorbesc. Trăiesc fără speranță drama, că neamul meu acum e frânt. Mi-e dor de tata și de mama, dar nu au număr la mormânt. Mi-e dor de tata și de mama, dar nu au număr la mormânt. Cine are părinți pe pământ nu-n gând, mai aude și-n somn ochii lumii plângând. Că am fost, că n-am fost, sau că suntem cuminți, astăzi îmbătrânim de dor de părinți. De cum vorbim cu ei sunt gata și în necunoscut mă zbat. Îi sunt pe mama și pe tata, dar cu cea sună ocupat. Au numere secrete parcă și aparatul n-are ton. Deodată aflu și presar că nici moartea n-are telefon. Deodată aflu și presar că nici moartea n-are telefon. Pot să fiu omul bun, fiul plin de virtuți, tot n-am unde să-i sun pe părinții pierduți. După cât mi-e de dor și la cum i-am iubit, cred că numărul lor este plus infinit. din moarte, cu lacrimi bine vă cuvânt și uit că ați plecat departe și n-aveți romic sub pământ. Formez un număr oarecare între precipitat de voi, dar știu că mor de cel ce moare și nu mai vine înapoi. Dar știu că mor de cel ce moare și nu mai vine înapoi. Pot să fiu omul bun, fiul plin de virtuți, tot n-am unde să-i sun pe părinții pierduți. După cât mi-e de dor și la cum i-am iubit, cred că numărul lor este plus infinit. Vai, de atâta timp încoace, vă chem și-n visul să vă ascult, dar iarba pe morminte tace, un număr de sfințat de mult. Și dacă o să ține minte, probabil când o fi să mor, am să vă caut în morminte, pe un număr de interior. Am să vă caut în morminte, pe un număr de interior. Cine are părinți pe pământ nu în gând, mai aude și-n somn ochii lumii plângând, că am fost, că n-am fost, sau că suntem cuminți, astăzi îmbătrânim de dor de părinți. Cine are părinți pe pământ nu-n gând, mai aude și-n somn ochii lumii plângând, că am fost, că n-am fost, sau că suntem cuminți, astăzi îmbătrânim de dor de părinți. Astăzi îmbătrânim de dor de părinți. Astăzi îmbătrânim. și să mergem mai departe cu o altă colindă frumoasă a prietenului nostru, George Borucărescu, cel care de altfel a participat la zilele Comunei Tașca. Îl știți, individul ăla înalt, care nu se mai termina nici din cântat, nici din... Da, un prieten de-al nostru, sigur, glumesc.